10 de tineri îmbrăcați în tricouri albe cu inscripția Fără frică au format un pătrat și s-au ținut de mână asemeni îndrăgostiților. Participanții spun că ținutul de mână, un gest permis onora, este un lux pentru persoanele de altă orientare sexuală care riscă să fie agresați dacă sunt surprinși de ochii societății moldovenești. Noi tinerii suntem avem posibilitatea să ne ținem de mână liber, iar prietenii noștri nu pot să facă asta, din simplu motiv pentru că au ales să ducă un alt tip de viață, un alt tip de viață socială, ca să spunem. În Europa, în partea de vest, este ceva, dacă cineva merge de mână, fie că două persoane de același gen, nu este nicio problemă. În momentul în care în Moldova merge cineva așa de mână, la ei se uită agresiv, fie că îi agresează verbal, fie că chiar și fizic. Acțiunea tinerilor a fost susținută de unii trecători. Totuși, cei mai mulți au avut o atitudine intolerantă față de minoritățile sexuale. Asta e ceva strașnic, absolut. Ei nu știu ce înseamnă dragoste adevărată. Tineretul de astăzi nu știe ce înseamnă dragostea adevărată care este dată de Dumnezeu. Până la căsătorie, fel de fel de prostologii, fel de fel de nebunii, fel de fel de întâlniri și la urmă totuși, uitați-vă, 75-80% și dispart astăzi. De ce se dispart? N-au frică de Dumnezeu, n-au educație de acasă, n-au nimic absolut. Dorințe și pofte. Asta nu e real. Să mă scuzați, dar nu e real. Familie este familie și fetele și băieți sunt băieți, fete. Da, dacă străiești o familie, la început o pui din temelie, e familie. Dar ele nici familie, dar nici om, dar nici cal, să mă ierte cuvânt. Asta nu e real nimic. Domnul este Domn și ne-a învățat ca să fim în familie, să educăm copii, să creștem, să construim o casă, să facem o fântână. Fiecare cu viața lui privată. N-am nicio atitudine negativă. Eu ce am cu viața lor? N-am nimic cu ei. Potrivit organizatorilor flashmobului, comunitatea LGBT este cel mai discriminat grup social din Republica Moldova, iar orice manifestare de afecțiune în public între membrii acestui grup este percepută negativ.